Bună ziua! Astăzi vom face clătite din ovăz, niște clătite delicioase, mult mai delicioase, zic eu, decât cele din făina albă și mult mai sănătoase, bineînțeles, deoarece făina de ovăz nu conține gluten și, în plus, nu este rafinată, nu este albită cu nimic, deci este o făină integrală, foarte sănătoasă. O să vă las în descriere mai multe informații nutriționale despre făina de ovăz. A doua zi, așa arată clătitele, sunt tot moi, bineînțeles trebuie păstrate acoperite, sunt elastice, sunt pufoase și vă recomand să le umpleți doar în momentul în care le consumați, deoarece, având fibră, va absorbe umiditatea din umplutură și se vor înmuia. Pentru această rețetă eu am folosit 1 litru de apă minerală sau plată, 300 de grame de făină de ovăz integrală, bineînțeles, o jumătate de linguriță de sare și 2-3 linguri de ulei presat la rece. Pentru început vom pune fulgi de ovăz într-un blender, vom folosi fulgi pentru că este mai ieftin. Cei care au intoleranță la gluten, este bine să se uite pe ambalaj să fie specificat lucrul acesta. O să vă las tot în descriere mai multe informații de ce. Punem într-un bol apa minerală sau apa plată, eu am folosit apă minerală, dar puteți să folosiți plată sau chiar lapte vegetal. Punem puțină sare, aproximativ jumătate de linguriță și câteva linguri de ulei presat la rece. Eu am pus de măsline, dar puteți folosi chiar de cocos, pentru că este mai sănătos, uleiul nerafinat. Și amestecăm foarte bine făina, care vă recomand să o cerneți înainte, nu pentru a-i scoate tărâța, ci pentru a oxigena și pentru a verifica dacă nu au mai rămas fulgi care nu au fost măcinați bine. Făina puteți să o râșniți într-o râșniță obișnuită, într-un blender, într-un chopper, într-un NutriBullet sau ce aveți în casă. Este mult mai ieftin așa. Punem deoparte această compoziție, după ce am amestecat bine cu un tel ca să nu aibă cocoloașe, lăsăm jumătate de oră, o oră, pentru ca această făină să absoarbă lichidul. Ea se va mai îngroșa dacă va sta deoparte și va putea să fie gătită. Pe foc mediu vom pune o tigaie antiaderentă pe care o vom lăsa să se încingă foarte bine. Punem puțină apă, lăsăm să se evapore apa și atunci tigaia este încinsă. Punem un polonic în această compoziție. Când vedem că marginile se ridică, verificăm. Dacă clătita este albă, o mai lăsăm puțin și apoi o întoarcem cu o spatulă. O lăsăm și pe partea cealaltă să se gătească și punem pe un platou. Și continuăm și cu celelalte clătite la fel. Ce doream să vă spun, aceste clătite se fac puțin mai greu decât cele din făina albă de grâu, deci au o durată de coacere puțin mai mare, trebuie să avem răbdare. Eu am obținut 12 clătite din acestea, pe care le-am umplut doar în momentul în care le-am consumat. Sunt foarte delicioase și vi le recomand. O să vă las sus câteva rețete cu umplutura pe care o puteți folosi. Vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!